Ce motorete să ne luăm, ăsta, să vorbești niște motociclete ăsta miticuță? Că toată ziua stăm, pentru noi n-am vorbit niciodată, nu ne mai rămâne niciodată timp pentru noi. Și să ne mai luăm? Păi da, scutere am avut, de fapt avem, ce să mai am? Eu nu mai am. Ce să-mi cumpăr? Să-mi cumpăr motocicletă mare sau să-mi cumpăr un scuter? XADV 750. Păi și ce fac cu ăla miticuță? Că nu-i pentru mine. De toate. Nu-mi place. Ieți un T-Max, da? T-Max? Da, îmi place T-Max. Prima generație? T-Max îmi place, da. T-Max chiar și îmi place. Și te servește și cu scuter și te rezolvă și cu problema cu motorul. T-Max îmi place. Bine, și e și varianta de la Sigma. No. Prefer T-Max-ul de 100 de... Ce de 100 de ori? Da, dar nu... Forfanți? Mulți? Mulți. Sunt mulți. Și la prima generație și tot e scump. Sunt și strimtorate economic, financiar. Ai spus cu ăla în Italia cu Mercurele? Ei. Parcă ai băgat oglinzele așa. Nu mai suntem de... Tu, eu, de fapt, nu mai sunt de vârsta aia. Ce să mai... A terminat. Am pierdut de multe ori de-al de 15.000. Înțelegi? A venit rândul și la alții. Că de fapt aia e. Nu mai e miticuță, nu mai e. Nu te mai... Nu mai ține organismul, înțelegi, la pierderile astea. Așa, un 2-3.000 mai suport, ce zici, lasă-mă că mai e. Dar la sumele alea... Uite ce am văzut azi, o motocicletă rară, adică. Adică n-am văzut multe. GS500F. GS500F, care după 2004 la carenat? Da, la carenat. Nu prea mai circulă. No, nu știu dacă am văzut realitate vreo. Dar asta era țiplă. Depinde la banii aia, cât să dau, vreo 3.000 dau. Nu mai mult. Nu dau mai mult. Așa că tot pe scooter mă duc. Ce scooter? Am reparat asta iarnă, era Honda aia de 300 cu numere de Spania care îi curgeau, dar nu știu ce model era. SH. SH era? Da. Curaj vechi. Este. Nu mă țin de mai mult, nu dau. Mai mulți bani nu dau. Că și așa cu o vând după aia, iar ce să... Nu sunt e. Și tu de unde am venit în țară ca să zici că ai de unde ai. Și la ce te gândești, Sorin? Moto Guzzi ăla care era nou de la engleză, nu l-ai mai luat? Nu știu, la 3.000 pot să-mi iau și mare, veche, cum îmi place, adică de fapt. O să-mi cumpăr și un scooter mai... Cât era ăla pe Cabula? 3.000? 3.000, da. Și ăla e șmecher, 1.000 de kilometri. Da, bine, ăla e să-l ții. Da. Adică e de pasionat, e de pasionat aia. Nu cred că se vinde ăla. Exact. Deci ăla nici la prețul ăla care îl dă nu se vinde. Nu-l cumpără nimeni cu 3.000. Trebuie să fii pasionat. Omul potrivit la momentul potrivit. Cum ești tu, care ai mers cu capul de da, mult, care le respecti, care... Da. Astea. Care știi ce cumperi de fapt, multe. Altfel nu ți-l plătește nimeni pe la 3.000. Păi 3.000 ai variante la scutere... Ce? Despre ce discutăm? Nu e... Ăla, Barton ăsta era mișto. X3-ul ăsta. Da. Este. Mișto ăsta. Adică ai multe pe el. Și mergea bine, adică ai multe pe asta, el, da, suspensie, și suspensia, este adică, șaua era, aia șmecheră. Era... Bun. Dacă vrei să te duci cu partea asta de lucru, nu lucru cu tehnologie, da. Dar dacă vrei să fii spartan, să fii spartan, te duci o BMW R45, s-a terminat. Carburator și aia e. Are sebică X Pro-uri, mă. Da. Ce? O să alegi dintre... mai pui un zarzavat în față, pui o de asta, un leuștean, un pătrunjel. Și la necaz, adică, ai și vest. Păi, nu o să ajungi acolo. Nu o să ajungi până acolo. Cum ar fi zonea că se duce fiecare zi în Vespa? Nu m-ar deranja, parcurs. Nu m-ar deranja, nu mă... Chiar nu mă deranjează, adică, să merg. Bine, eu nu fac nici mulți kilometri, adică mă duc și nu ies afară. Era mai ieșeam vara, pe în centru vechi, pe în astea, că o parcam pe acolo, dar nu foarte mult. S-a dus vara.
unde mă duc eu? Hai să mă duc, dar nu, nu-i egal cu zero, adică nu-i... Uite, Esteo a fost scuterul care am făcut, care am mers cu el în fiecare zi, să zic așa. Adică chiar m-am folosit de el. Uh-huh. Ăla îmi zice cam ce fac eu cu scuterul zi de zi. Ți-e de ajuns 125, dar mergea și mai mare de 125. Ce? Zic, ți-e de ajuns 125, dar mergea și mai mare. Adică ți-ar... ar merge și de 300 până la urmă și la urmă. Ar merge și de 300, da. Dar ar merge să te mai folosești puțin de el în afară. Dar restul nu văd, nu-i, chiar nu-i văd sensul, adică în oraș, ăla de 300. Uite ce scuter mi-a plăcut mie mult. Era maximul de 400, ca și gabarit, ca și... Da, și ăla... Era compact, da, și... Da, ăla sare prețul, ca preț, da. Da. Nu e... Sare ca preț. Pe un SH300 Honda cât e second hand? Nu știu prețul. E 3000? Cam acolo. Cam acolo. Cel puțin. Dacă aș fi zis chiar mai mult. Păi, dar de ce cât e nou? A, e vreo 5000 exact. Nou ăla de 300, da. 5000 și ceva, poate. Ăla nou, da. Și 125 cât e? 3000? 3000 și... E și SH și SH mod, că sunt diferite modelele acum. Da, și are și un 150i, parcă, un model de ăsta. Da, la SL ai... Hai, tu l-am dat... Ăla l-am luat pe-l altul, sparac, adică nu e...